Salutare, oameni buni, mine m-am găsit la un nou episod. Astăzi vom juca niște Punch Club, da. De data asta vom juca un joc cu poveste. Deci da. Dacă nu știți jocul, vă sugerez să îl instalați și voi. Îl puteți instala de pe cum îi zice, de pe Steam, sau puteți să-l instalați pur și simplu pe tabletă cu bani. Jocul nu cred că costă mult, nu mai mi-aduc aminte cât, 2 euro, 3 euro sau așa ceva. Deci da. Acum noi facem un tutorial, ne învață cum să facem bucătări, să mâncăm și așa. Da. Mâncăm o pizza. Și hai să ne găsim un joc. Dacă vreți ca asta să fie o serie, nu uitați să lăsați butonul de like. Deci da. Credeți-mă, vă rog să dați un like, că am încercat să... Oh, fuck. Ne-a luat... Oh, fuck. Mie mi-a luat vreo 2 ore să filmez acest episod. Deci da, până acum mă tot chinui. Dar da. Haideți să... Deci avem 3 lucruri. Try to catch me, adică să fugim. No way, start fight și sure take my shots too. Aș vrea să mă lupt ca un bărbat. Da, știu astea. M-am jucat eu mai de mult un pic și știu cum... Asta nu trebuia să fie la noi. Ok. Normal pe ăsta trebuia să-l avem. Dar dojo nu trebuia să-l avem. De ce nu? Ne-a dat un skill în plus, nu nimic rău. Aoleu, ne-a dat bastărcă. Mamă! Uitați-vă cât i-am scăzut eu și cât mi-a scăzut el mie. Mamă, de-abia-i dau damage. Fuck! Mă bate. Mai am unul la viață. Pam. Da, oameni buni, asta a fost prima noastră luptă. Aici sunt statisticile de la luptă. You lose, da, ajut. Trebuie să ne antrenăm mai greu, da, știu. I had a pretty great right hook. They used to call me legs at high school. I might took a bite skinny, but I am quick. Ok, o luăm pe asta prima. Strong arms. Iubesc numele Strong. Deci ni s-a făcut, trebuie să începem să-l întâlnim pe cineva, să ne întâlnim cu cineva, dar înainte să ne întâlnim cu cineva, mergem aici, mergem așa și mergem la asta. Îi zicem de mic, ask to tell me, da? Da, ok, acum mergem aici. Mergem la Mike. Da, Mike. Da, hai să vedem ce ne zice el. Nu uitați, dacă mai vreți să de astea, să nu uitați să lăsați butonul de like. Ok. Haide să ne ducem la gemul ăsta. Ne-a zis că ne putem antrena la el.
Hi Mike, say that I can train in blah blah blah. No, am citit. The big Mike didn't care about boxing anymore. I'm silver. I guess I can try here for now at least. Okay. I think Mike told you about a rocket lodge. You are welcome to participate. Deci putem să participăm așa într-o... ne-a întrebat dacă vrem. Bine ziceam, no thanks. Aoleu, suntem aripi și aici. Aoleu. Mamă. Mă, dar ce ne face? Mamă, cred că ne dă bastări ca și murim. Aoleu, mai avem 42 la viață, deja. Nu cred că l-ar putea cineva bate pe ăsta la început de tot. Că mai târziu o să putem face stat-uri, adică vedeți cum el are 555, noi avem 111. Da. Putem avea și numărul satanaist pe nume 666. Adică da. Putem chiar să avem 666 la strength, 666 la stamina și agility. Și da. Vedeți, eu nu controlez nimic pe aici. Ei doi se bat singuri. Dar da, eu am pierdut. Da. Întâi eu că ne putem antrena. Ok. Pay to enter free. Oh my god. Ok. Și aici e foarte ușor să ne antrenăm. Adică, uite, dăm click și s-a și dus. Dar, da. Sper să vă placă această serie. Să lăsați chiar o grămadă de like-uri. Vă rog eu mult. Ok, am făcut 2 strength. Hai să facem și la agility ceva. Ce nu aici, mă? Da, și am uitat să vă zic, Michael înainte să ne-a mai zis și că dacă rămânem fără mâncare acasă și fără nimic și nu mai avem nici bani să cumpărăm, adică așa am fi pierdut jocul, avem două șanse. Să mă mai întâlnesc, nu știu. Let's day, da, sing up. Am plecat de aici, mă. Merg la alimentară. Da. Hai să ne luăm și noi ceva de mâncare pe aici. Ok, am luat o pizza. Mergem aici. Mâncăm. Vreau să băgăm în noi și după. Să mergem la muncă să muncim. Hai mă, că trece ziua prea repede, plătesc câțiva bani să mă ducă mai repede. Da, și aici putem... fuck. No, în fine, next fight tomorrow. Dar da. Și așa am făcut 60 de bani. Mergem la gym.
De fapt, mergem la supermarket. Că ne luăm ceva de băgat în noi. Like pizza. Oh, are asta un restaurant. Ok. Vreau 2 energy drink-uri și 2 pizze. Ok. Oh. Da, nu vreau acum să mergem acolo. Da. Dacă v-a plăcut episodul de azi, nu uitați să lăsați un like. Eu am fost Luca Gaming și ne revedem data viitoare. Pa, pa!